Da, am revenit, doamnelor și domnilor, continuăm dialogul cu primarul municipiului Târgoviște, domnul Daniel Cristian Stana. Am lămurit ce s-a întâmplat la nivelul băncii tehnice, staful tehnic al Chimiei Târgoviște. Iată un nume mare al fotbalului românesc, Viorel Moldovan, a preluat echipa noastră de suflet, echipa Faniona județului. Urăm încă o dată bun venit la Târgoviște și succes în continuare. Trecem la alte subiecte. Gala performanței în educație, domnule primar, ați organizat acest eveniment la Tatăl Toni Bulandra. Sigur, după și urmarea votului consilierului local, ați premiat elevii și profesorii care au avut rezultate extraordinare, deosebite la examenele naționale. Felicitarea a fost o gală reușită și sunt convins părinții, copiii și profesorii au fost mulțumiți de această recunoaștere oficială a meritelor domniilor lor. Cred că este o obligație morală a administrației publice și mai mult decât atât este necesar. Într-o societate și într-un peisaj public așa în care vedem de foarte multe ori negativ, în care vedem lucruri care nu ne fac cinste. Ei bine, în acest context, cred că era important să arătăm ce avem mai bun în momentul de față în Târgoviște. Da? Copii de excepție, cadre didactice dedicate, oameni care ne-au făcut efectiv, dincolo de orice slogan, așa, mândri că suntem târgoviștieni. Când vorbești de un loc întâi la Olimpiada Națională, reprezintă o performanță absolut excepțională. Și am vrut și noi, pe de o parte, ca administrație publică locală, să evidențiem acest lucru, să recunoaștem importanța acestor rezultate, iar pe de altă parte să oferim și o recompensă materială care, am spus-o la gală, deși este decentă, nu știu câte instituții mai acordă 3.000 de lei pentru un loc 1 la Olimpiadă, dar și 1.500 jumătate din această sumă a mers către profesori, deci 3.000 plus 1.000 plus 1.500. Deci am vrut să recunoaștem acest lucru și în același timp să și acordăm o compensație din această materială care nu acoperă sub nicio formă munca extraordinară, efortul făcut zi de zi pentru a se ajunge la aceste rezultate, dar este o modalitate prin care am vrut să arătăm că ne mândrim cu acești copii, cu profesori, cu părinții, pentru că este o activitate care presupune o muncă în echipă, profesor, părinte, elev, oricare din aceste componente ar lipsi, nu s-ar fi obținut aceste rezultate. Jurul de matematică, geografie, istorie, muzică, sport, cu foarte, foarte multe rezultate pozitive. Adică am arătat că la Târgoviște educația este o componentă importantă a activității, atât administrației locale, cât și a inspectoratului școlar județean, și vreau să mulțumesc și pe această cale și directorul unităților de învățământ, care fac eforturi deosebite și aceste eforturi se cunosc. Instituții de prestigiu din Târgoviște, Colegiul Ionechiță Văcărescu, Colegiul Constantin Carabela, Colegiul Național Constantin Cantacuzino, Liceul Petru Cercel, Școala numărul 5 Diaconul Corensi, Școala numărul 2 Ioan Alexandru Brătescu Voinești, Școala numărul 13 și alte unități de învățământ au reușit să impună la nivel național copii cu performanțe absolut deosebite. Și da, cred că a fost o gală reușită, o gală a performanței în educația târgovișteană aflată la cea de-a doua ediție. Anul trecut am organizat prima ediție, un eveniment de care comunitatea târgovișteană avea nevoie și un eveniment prin care uităm de lucrurile mai puțin pozitive și în care arătăm că, de fapt, la Târgoviște
sunt lucruri deosebite. Bun, încă o dată felicitări, o inițiativă salutară și demnă de toată lauda. Iată, Primăria, Administrația Târgovișteană a premiat performanța în educație, premii acordate copiilor și profesorilor. Și suntem pregătiți, să acordăm recompense și pentru notele de 10 la bacalaureat. De la bacalaureat. Sper să fie, n-am reușit să le includem în gală pentru că încă nu s-a încheiat examenul de bacalaureat și sper să fie rezultate foarte bune și vreau să urez copiilor care zilele acestea sunt în examene mult succes și inspirație. Corect. Mult succes și inspirație să existe notă de 10 și la bacalaureat. Pentru că e important atunci, în orele alea când ești în fața foii de examen, să reușești să te concentrezi, să reușești să valorifici toate orele acelea de muncă în care ai învățat. Sigur că dacă n-ai învățat e mai dificil. Bun, trece la alt subiect, domnule primar. Vă propun să abordăm subiectul legat de continuarea lucrărilor de modernizare la nivelul infrastructurii târgovișteane. Am văzut că ați postat un anunț, vor începe lucrările pe mai multe străzi de asfaltare, de modernizare, de refacere a infrastructurii. E vorba de un calup de încă 10 străzi. Încă 10 străzi. Calup care va intra în execuție sfârșitul verii, începutul toamnei. Pe 18-a 7-a, dacă nu mă înșer, ar fi ultima zi în care se depune oferte, după aceea le evaluăm, desemnăm câștigătorul, semnăm contractul de execuție de lucrări. Asta înseamnă că pe la jumătatea lui august, cu siguranță, vom avea constructori și vom începe lucrările și acolo. E vorba de străzile Tighina, Herța, Leu Plângă, Alexandru Irie, Bastionului, cele două străzi care au rămas neasfaltate din cartierul Matei Voievod, Udrea Bălcescu și Plevnei, din cadrul proiectului pe care noi l-am inițiat mai demult. Și acesta nu este singurul proiect pe care îl vom demara. Mai avem încă un proiect, încă 11 străzi, dacă nu mă înșel. La momentul acesta luăm avizele, va fi scos și acesta la licitație publică în zilele următoare, cu lucrările pe care le avem pe Priseacă în momentul de față, cu strada Cetății, care va intra în reabilitare în perioada următoare, strada Gimnaziului, sunt gata lucrările de, în mare parte, cred că peste 95% sunt gata lucrările pe strada Gimnaziului, se va intra la asfaltare și la reabilitare străzi trotuare. Va arăta foarte bine intrarea aceea în municipiul Târgoviște. Deci vom lucra la foc automat. Se lucrează la creșa numărul 8 în momentul de față. Foarte curând vor începe lucrările la grădinița aia numărul 13. Foarte curând vor începe lucrările la grădinița numărul 15. Vom reamenaja curtea la grădinița numărul 9, astfel încât în septembrie, când vor redebuta cursurile, să avem totul organizat în zona grădinței numărul 9, acolo unde a fost implementat un proiect prin Programul Național de Dezvoltare Locală. În ședința de mâine a Consiliului Local Municipal Târgoviște vom aproba și indicatorii economici pentru piața Tricolorului din municipiul Târgoviște, dar și pentru piața Revoluției din municipiul și Parcul Târgoviște și la Parcul Mitropoliei. De asemenea avem un proiect, deci suntem cu foarte, foarte multe proiecte în derulare în acest moment, în diferite stadii de execuție. Sperăm ca undeva până la sfârșitul anului viitor să implementăm mare parte din aceste proiecte. Ar fi absolut deosebit și am spus lucrul acesta, că avem proiecte foarte, foarte multe și că se va schimba încă și mai mult municipiul Târgoviște, în urmare acestor lucrări de investiții, lucrări care sunt completate de investițiile pe care le avem pe locurile de joacă. Săptămâna viitoare finalizăm cel mai mare loc de joacă din Târgoviște în zona grădiniței numărul 14. Sunt convins că și acolo va fi foarte apreciat de cei din zonă. Că tot vorbim de locuri de joacă, vom intra și în cartierul Sagricom pentru a reface locul de joacă de acolo, la care nu s-a mai intervenit de ceva timp, așa cum se întâmpla de altfel cu privire la toate locurile de joacă din municipiul Târgoviște, în afară de un loc de joacă
Parcul Mitropolie, unul Parcul Chindia și unul în spate aici la locurile ce. În rest, nu prea existau locuri de joacă care să poată să fie practicabile în Târgoviște. Acum cred că avem vreo 16-17 locuri de joacă în condiții foarte bune la nivelul cartierelor din municipiul Târgoviște și cred că este un important pas înainte. Din păcate, ieri și astăzi ne-a cam încurcat vremea, a plouat destul de mult, dar de săptămâna viitoare vor fi reluate lucrările puternic pe zona de infrastructură. De asemenea, se va finaliza foarte repede și pe strada Crăiților, în spatele Tribunalului Nou, toată zona de acolo, cu tot cu locul de joacă, va fi reabilitată și schimbată total. Mai avem de asfaltat un strat în microionul numărul 4, la parcarea de lângă școala numărul 10. Se lucrează în momentul de față în microionul numărul 5, strada Ion Ghica, și aici suntem aproape gata cu pregătirea infrastructurii pentru a se intra la asfaltare și vom merge pe strada Urmuz. Avem de asemenea un proiect foarte important pentru microionul numărul 3. Vrem ca, nu știu dacă reușim să intrăm în această toamnă, dar în orice caz în primăvara anului viitor vom intra microionul numărul 3 și nu vom ieși până nu vom dezafecta toate garajele de acolo. Avem câteva parcări unde practic nu s-a intervenit niciodată. De altfel, foarte multe din aceste zone de care discutăm și unde noi avem lucrări sunt zone unde niciodată nu s-a intervenit pentru reabilitarea infrastructurii. Nu e o muncă ușoară, e o muncă care necesită mult timp. Din păcate, sunt multe zone și mi-ar plăcea să putem să intervenim mai repede. Chiar astăzi am primit în audiență câteva persoane din zona străzii Florescu, acolo unde este acum poliția municipală. Și acolo avem câteva parcări unde vom intra la reabilitare și câteva străzi. Sunt lucruri care trebuie rezolvate, dar încet, încet, microionul numărul 4 iarăși reprezintă un cartier unde va trebui să insistăm destul de mult, dar toate aceste lucruri se fac în timp, nu se poate face bătând din palme. În orice caz, nu cred că a existat vreo perioadă în istoria administrativă a municipiului Târgoviște, vorbesc post-decembristă, când să se lucreze atât de mult și pe atât de multe fronturi, cum se întâmplă în momentul de față, și pe viitor vom avea încă și mai multe investiții. Vorbim de investițiile pe PNDL, vorbim de investițiile pe fonduri europene. Din păcate, nu primim vești foarte repede de la proiectele cu finanțare europeană, în sensul că, deși am depus, de exemplu, din noiembrie proiectul pe reabilitarea termică a blocurilor, din ianuarie proiectul la cele două școli, la școala numărul 1 Mihai Viteazul, la școala numărul 13, numărul 13 Matei Basar, de microionul numărul 3, n-am reușit până acum să semnăm contracte de finanțare. Așteptăm de o săptămână în alta să mergem să semnăm contract de finanțare pentru a putea începe efectiv licitațiile de execuție. La fel este situația și la grădinița numărul 8. Bun, noutățile la șoseaua, la lucrările privind șoseaua de centură, domnule primar, care sunt? În momentul de față se lucrează pe infrastructura stradală. Săptămâna viitoare probabil va fi finalizat Petru Cercel, tot Petru Cercel la nivel de prim strat. S-a intrat pe calea Câmpul Lung și pe la Minorului, se lucrează și pe Magrini și vor fi reluate lucrările la podul de la Valea Voievozilor. Urmând ca până în toamnă, așa cum am spus, până când începe școala, să-l avem finalizat. Sunteți mulțumit de ritmul acestor lucrări? N-am cum să fiu mulțumit. Sunt lucrări care la momentul de față ar fi trebuit să fie deja terminate. Dar își vor asuma răspunderea. De altfel, chiar astăzi am făcut o analiză. Avem o serie de litigii în care suntem implicați, litigii în cadrul cărora administrația locală târgovișteană a reușit să câștige în instanță sume importante, vorbim de aproximativ 10 milioane de lei, sume pe care va trebui să le recuperăm în perioada imediat următoare și care vor intra în zona investițională.
10 milioane de lei, iată, administrația Târgoviștean a reușit să, să le câștige în instanță. Vor fi și mai mulți bani, pentru că sunt câteva dosare care sunt suspendate. În, în 2014, Ministerul Dezvoltării Regionale a sancționat nejustificat primăria Târgoviște, iar în momentul de față, la Înalta Curte de Casație și Justiție, câștigăm dosar după dosar. La sumele respective se vor adăuga și penalități de întârziere. Asta e viața. Va trebui să, să recuperăm toate aceste sume, pentru că e vorba de bugetul public și nu putem să ne jucăm. Bun, e vorba de bugetul public și nu putem să ne, ne jucăm. Iată, informații extrem de importante, exclusive aici, numai la Riposta, stimați prieteni, administrația Târgoviștean a reușit să câștige și nu se va opri aici 10 milioane de lei bani care vor intra în infrastructura la nivelul municipiului Târgoviște, în dezvoltarea infrastructurii, stimați prieteni, din Târgoviște. Ce aș mai putea să mai spun legat că tot am abordat zona sportivă? Am avut ieri o discuție cu domnul Tănase, cu antrenorul echipei de basket. Cătălin Tănase. La CSM. Lucruri legate de situația la echipa de basket. I-am spus-o și domniei sale, o spun și în această emisiune, în acest moment Clubul Sportiv Municipal nu are niciun fel de datorie restantă față de niciun sportiv sau vreo sportiv. Așadar, interdicția de a transfera impusă de Federația Română de Basket sau Federația Internațională de Basket este una care nu are justificare în acest moment. Le-am spus cel puțin ce aș face eu dacă aș fi în conducerea clubului. Aș merge în instanță. Pentru că este o sancțiune nejustificată. Și care ne pune într-o situație destul de delicată, în sensul că nu se pot face transferuri decât jucătoare care la un moment dat erau în campionatul românesc, mă rog, sunt destul de dificil de găsit jucătoare de valoare în această, în această situație. Bun, și atunci ce vom face? Ne vom înscrie în viitoarea ediție de campionat? Ne vom înscrie în Liga Națională. În prima ligă. Nu facem ca anul trecut, ne înscriem în divizia. Ne vom înscrie în Liga 1 și eu sunt convins că vom reuși, în prima ligă, că vom reuși să ne câștigăm și drepturile pe care le... Pe cu cine vom juca dacă această interdicție și chiar dacă ne adresăm instanței de judecată, acest proces va dura și până atunci cu cine jucăm? Siguranță va dura, dar eu cred că va fi viciat și rezultatul în campionat. Adică Federația Română de Basket își va asuma o răspundere foarte mare. Noi vrem să mergem inclusiv în această direcție. Stați un pic, lămuriți-ne, dumneavoastră în calitate de primar al municipiului Târgoviște, ați achitat datoriile alea? Nu, n-am achitat noi, clubul a achitat datoriile care rămăseseră, dar niște datorii destul de mici, pentru că instanța de judecată a spus că sportivii nu trebuiau să se adreseze tribunalului sportiv și trebuiau să meargă la instanța de dreptul muncii. Pentru că litigiile de asemenea natură sunt de competență exclusivă a instanțelor judecătorești, respectiv a tribunalului. Foarte interesant. E prima oară când auzim și noi acest lucru. Așa că instanța, respingând cererea de învestire cu formule executorii a unor hotărâri arbitrale, a constatat că nu se putea merge la tribunalul sportiv pentru drepturi bănezi rezultate niște raporturi de muncă. Da? Și că trebuiau să vină la o instanță din România competente să soluționeze litigii de muncă. Cu alte cuvinte, și a respins cererea de investire cu formulă executorie, în mare parte lăsând, obligând clubul să plătească numai niște drepturi conexe de o valoare foarte mică, care au fost și achitate de către club. Ori în momentul de față, și am sugerat lucrul acesta, nu e treaba mea să intru în aceste detalii, dar profit și eu puțin de formația mea juridică pentru a le da un sfat, să se adreseze imediat Federației Române de Basket, să le spună că la acest moment, pe documente
oficiale și raportat la hotărâri judecătorești pronunțate de instanțele din România, Clubul Sportiv Municipal nu are nicio datorie față de nimeni. Iar sancțiunea aplicată este una nefondată și nelegală. Foarte interesant. Iată, în exclusiv, CSM Târgoviște nu are nicio datorie față de nimeni. Echipa se va înscrie în Liga Națională a Basketului Femeii Românescu. Ultima întrebare, pentru că ne presează timpul, domnule primar. Am înțeles că Ciprian Prisăcaru s-a înscris la concurs pentru director la Complexul Turistic de Natație. Posibil. E posibil. E dreptul. Gabriel Boriga va prelua funcția de președinte la CSM Târgoviște. Noi așa am aflat, domnule primar. Nu cred că se poate va ne spune și noastră. Vorim mai târziu. Nu cred că se va întâmpla lucrul acesta. Nu se va întâmpla? Nu cred. Păi dacă Ciprian Prisăcaru se duce la Complex director, poate câștigă concursul la Complex. La CSM cine vine? În momentul de față există un vicepreședinte, persoana domnului Savu. Păi trebuie să dea un concurs. Care are concurs. Păi nu, trebuie să dea concurs pentru președinte. Că se va scoate acel post de președinte. Gabriel Boriga nu va veni în fruntea CSM-ului? Nu cred că se pune problema să se întâmple lucrul acesta. Nu, da, se pune nu că ar fi o idee proastă. Dacă mă întrebați pe mine, nu cred că ar fi o idee proastă, însă nu cred că se pune problema acum. De așa ceva. Am înțeles. E în regulă. Mulțumim pentru prezență. Succes, domnule primar, în continuare în activitatea noastră. Mulțumim, prieteni, că și în această seară ați fost alături de noi. Avem foarte multe informații, stimați prieteni, și vă mulțumim că și în această seară ne-ați primit în casele dumneavoastră, ne-ați primit în casele noastre. La finalul dar muzical am ales Bee Gees. Am ales o piesă semnată Bee Gees din 1900... Cât credeți, domnule primar? 1977. Erați pe vremea aia? Nu. Nu erați. Nu eram născut. Staying Alive se numește piesa. Dar foarte frumoasă melodia, în orice caz. Extraordinar. Și au fost făcute multe remake-uri de pe această piesă. Da, tot originalul rămâne. Dar știți că Barry Gibb, unul dintre frații de la Bee Gees, a fost nobilat cu titlul de Sir. Prințul Charles l-a primit la Casa Regală a Marii Britanii. Noi ascultăm Bee Gees, Staying Alive. Acum, Doamne ajută, la revedere. Indiferent de titlul acesta, tot era un sir al muzicii, nu? Corect, sir al muzicii, Bee Gees, oameni buni, Staying Alive, Doamne ajută, la revedere. Seară bună.